Hai, Diana, hai. Hai tu, hai. Hai, dansează ca să văd dacă e. Nu, nu. Stai să oprim muzica. Hai, Ana, hai pe melodia asta ca să ai mai așa, hai. Hai. Hai, Ana, hai. O să merg, eu și cu Ana o să mergem în seara asta, eu și cu tati o să mergem la discotecă, să dansăm, eu și cu Ana. Da, acum pleacă camera acolo. Hai, Diana, hai. Hai, hai, Ana, hai. Au, fundul meu. Hai, Ana, hai, așa, așa. Bine să-l atunci, acolo când... Ia ce talent are Ana, ha? Hai, așa, ca să treci testul, știu, la discotecă, hai. Au! M-am Wow, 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 wow. Nu, că m-am putut să lovesc. Hai, Ana, hai, arată aici testul. Bine? Să merg până acasă să sună și pe ea, că e îmbrăcată tot, ca să ne cu toți. Doamne, mată, doamne. Tot cu Coca-Cola vrea să vină din două zi că nu suportă panic. De ce treabă, mă? Cheme ambulanța că m-am... Și nimic, numai Flori? Nu, că am mai zis că ce treabă am, să vină ce treabă, ce diferența asta, să vin câte Coca,